Gran Canaria începea să ni se arate și altfel, după ce ne cucerise deja cu oceanul, lumina și plajele ei minunate. În zilele următoare aveam să descoperim o insulă mult mai contrastantă decât ne imaginasem. Case superbe prin satele de munte sau cele pescărești de la malul oceanului. Apoi ne-am găsit și plaja preferată, la Pasito Blanco, dar am găsit și colțuri care ne-au surprins mai puțin plăcut. Gran Canaria are două fețe, una pentru majoritatea turiștilor și una pentru cei care vor mai mult și sunt dispuși să iasă din zona de confort și să exploreze. Am urcat un pic mai la munte. Localitatea se cheamă Terror. E un pic mai răcoare. La doar o oră de ocean aveam nevoie deja de un pullover în plus. Primul lucru pe care l-am simțit în Terror a fost aerul. 10 grade mai rece decât pe coastă, aer răcoritor de munte. Nu eram sigur că e ce trebuie localitatea asta. Ne place să vizităm localități așa mai mici, drăguțe, cu un centru istoric. Inițial am crezut că am greșit, dar nu, e chiar recomandabil să veniți aici. Casele sunt colorate, construite din piatră veche vulcanică, cu balcoane de lemn care spun povești de secole. Și prin parcurile publice mișună cocoșii liliput și găinușele libere, ca și cum ar fi proprietarii orașului. Am intrat într-un restaurant cu localnici, mașina de churros nu era încă pornită. Am vizitat centrul vechi, am găsit și o spălătorie publică, am filmat și prețurile pentru voi. Auzi că și aici se aud cocoșii. Nu e prea bună lumina. Diferite săruri cu tot felul de arome naturale și ca și în Oman. Și toate se fac aici. Toate aromele naturale și îți faci să-ți miroase fie în casă sau chiar și în mâncare. Ne-a arătat acolo niște sare. Na, iar am nimerit pauza de masă la biserică. A doua biserică, unde nu apucăm să intrăm. Ploaia așa măruntă, ca și o ceață. Peste tot găsești toalete publice, primăria din Terror. Este străduța cu scările și cascadele. Deci, în insulele Canare și nu numai în Spania, este o problemă cu chiriașii care ocupă apartamente abuziv. Apartamente nelocuite, o perioadă mai îndelungată. Și de-a contracte la firme de asigurare cu aviz către poliție, că dacă nu înțeles, stăteau și câte
3-4 ani prin tribunale până ce reușeau să evacueze. Acum am auzit ceva vești că s-ar schimba legea să-i protejeze pe proprietari, că până acum erau protejați chiriașii. Flori de frangipani, astea ar trebui să miroase. Pentru ceva motiv, nu? Sau am eu COVID? Cafeteria, ciurăria locală. Deci sunt localnici. O să intrăm și noi să vedem atmosfera. Și să mâncăm un churros. Poate încercăm un churros. Nu e prea sănătos, dar vedem. Doar la ora 6 o să pornească, pe la 5-6 o să pornească ciurăria. Trebuie încălzit, uleiul și așa mai departe. S-a făcut frig. 17 grade la 3 ora 3 după masa. Și tot ploaia asta măruntă ca o ceață. Nu știu lumina cât de bună e. Nici măcar nu trebuie umbrelă sau pelerină. Seamănă cu ceața aia ce o făceau la noi vara, să te răcorești. Frizerie, ce tare! Fântâna dorințelor. Nu știu, au ceva obicei local. Ce dorință ți-ai pus? Nu se spune că nu se mai împlinește. Ideea e să un pic numai câteva sute de metri să vă depărtați de zonele turistice și găsiți restaurantele unde sunt localnici. În Spania sunt multe locații unde poți să speli rufele, găsiți și în limba română. 8 euro 29 de minute, 6 euro 16 kg de haine. Și ce interesant, uscătoarele le sunt mai ieftine, 16 kg, 6 minute, 1 euro și special pentru haine care vin în contact cu animalele. Și Crucea Roșie, ceva centru de sănătate. Da, cum am pățit-o eu cu urechea, recomandarea e să vă faceți cardul european de sănătate dacă nu aveți asigurare de sănătate și de călătorie și vă primește gratuit dacă aveți vreo problemă și decontează CNAS-ul. Nu e un sunet neobișnuit, dimineața îi auzi cum cântă cocoșii și te trezesc. De unde a apărut, mă? A cui ești tu, mă? Piața asta s-a ridicat în memoria Nestor Alamo, creatorul imnului local. Și că aici își petrecea mult timp. Plața de Teresa de Bolivar. În mijlocul orașului, găini și cocoși. Făc rost de ceva mâncare, dar nu se știa cui sunt. Traseele de drumeție din Teror. Și dealurile din prejurim. Distanțele. Au și Sfântul Laurențiu.
S-ar putea să fie portocal sălbatic. De asta de aici sigur îi lămâi. Din păcate, este și multă mizerie în unele locuri. Grădină drăguță. Și în alte locuri găsești câini, pisici. E primul oraș în care găsim cocoși pe străzi. Plastic aruncat lângă pomi de citrice, un sat de pescari cu case în peșteri, o plajă lângă o favelă. Insula asta are straturi pe care nimeni nu ți le arată. Când ajungeți în Teror, chiar lângă autogară și primărie, aveți parcare gratuită. Și ca să înțelegi cu adevărat Gran Canaria, trebuie să conduci pe drumurile ei de munte. Aici, dacă nu ești atent 2 secunde, te salută parapetul. Drumurile astea sunt superbe, până vine autobuzul din sens opus. Alergarea prin văile agricole de lângă Telde. Evident la pas pe deal în sus. Greuț la deal. Faci pauză cât te-ai îmbolnăvit. Faci pauză când ai avut vreme. De fiecare dată când o iei de la început, e greu. Un fel de antreu la intrare, ca în Andaluzia. Foarte frumos, amenajat cu faianță. Curs de apă uscată. Ne merită un pic între mașini, dar doar pentru o perioadă scurtă. Aquaductul San Francisco, nici ce fain. Aici și în Cipru am văzut cum cresc bananele. Zone din Europa. Și am alergat până în piața San Francisco. Ce cool sună, așa-i? Sunt și niște nori de ploaie, dar avem și soare.
Catedrala San Francisco. Sfântul Francisc. Punct de belvedere. Am ajuns la punctul terminus. Mai dăm o partea asta, vezi? Ceva casă tematică. Casa Sal. Da. Nu cred că e deschisă spre vizitare. Nori grei de ploaie sus pe munte. Până acolo vis-a-vis am fost. De turnul din dreapta, Biserica San Francisco și mai jos, cele două turnuri, se vede biserica. Adică San Juan îi zice din Telde. Avocado copt. Cat pe jos. Pom de lângă. Mango. Oprește-te, uită-te, respiră, contemplează, fii mulțumitor, relaxează-te, zâmbește, respectă, ai grijă, cuida. Sat pescăresc, 4 după masa, plaja e un pic cam udă. O să coborâm, să vedem cum e. Bienvenidos a tu fia. Da, ne-a confirmat un băiat localnic că e contaminată apa. El zice cu produse petroliere, dar am trecut pe lângă o rafinerie, nu se știe. Și că, da, poți să ai probleme grave de piele dacă intri în apă. Dar are așa un aer drăguț, sat pescăresc. Coborâm pe aici. Paseo Sotavento. La 4 după masă vă dați seama că nu e nimeni pe aici. Și eu așa. Casă la malul mării. Și nisipul vulcanic. Casele construite în stâncă. Ceva e gretă. Mică de tot. Se confundă cu florile mării.
Claro, veo el panorama y bajo lo estoy viendo. Mi cueva. Peștera mea. Deci încă se trăiește în peșteră. Entiendo. No te quedes de siempre, entonces. Hola. Hola! Ce tare! Oamenii trăiesc aici. Tipul aduce banane. Ce s-a întrebat Laura? Cred că da, aici se trăiește din pescuit. Dar puține par să fie pentru turism. Par pasăre, par case localnicilor, casele localnicilor. Na, că vedem și pisici, nu doar cocoși. Avem deja 10 zile de când suntem aici, aproximativ. Și da, e frumoasă Gran Canaria, dar comparativ cu celelalte insule pe care le-am văzut, foarte multă mizerie, foarte mult plastic aruncat și doze de bere. Nu știu. Hai, încă mai evaluăm. Laia de agua dulce, plaja de apă dulce. Așa aici e arborat steagul roșu. Oare și aici e contaminată apa? Este un panou jos. Favela de Gran Canaria. Și oamenii încă trăiesc aici. Case direct pe malul mării. Se cheamă Playa Ojos de Garza. Cum zicea Laura, cazarea aici în satul ăsta arată că toată lumea se cunoaște cu toată lumea. Acolo e mare. Efectiv, vechiul sat pescăresc, ușă în ușă. Podobești cactusul de Crăciun. Miroase alge. Am găsit restaurantul ăsta Zurita în Playa Ojo de Gorza sau cum se cheamă. L-a pus. Doar că ne zice fata că au închis deja bucătăria și ar avea ceva mâncare tradițională, dar la Laura nu i-a plăcut atitudinea cum ne-a tratat și venim altă dată. Ceva târg de vechitori. Hai să intrăm. Filmează un film sau ceva aici, ha?
film, zicea un băiat. Am venit în zona Playa del Ingles. După aproape 10 zile prin Gran Canaria, încă simțeam că lipsește ceva. Oceanul era superb, locurile erau interesante, dar încă nu găsisem plaja aceea în care să simțim că vrem să rămânem ore întregi, fără să ne uităm la ceas. Și poate sună ciudat, dar exact asta căutam. Multă lume la plimbare și de aici încep dunele. De la Mas Palomas. Absolut. Resort. Pe malul mării și dunele de la Mas Palomas, vreo 5-6 km. Desculți prin nisip. Azi nu mai bate așa tare vântul. Prima dată când venisem aici, aproape că îmi exfoliase nisipul. Fără vânt, dunele de la Mas Palomas chiar arată minunat. Și după toate locurile prin care trecusem până atunci, începeam în sfârșit să înțelegem de ce atât de mulți oameni vin aici an de an. Și da, acum eram doar noi doi. Sai că e plăcută. Foarte liniștită Playa del Ingles. Singura chestie e că se plimbă foarte multă lume, du-te vină. Uneori mai mulți, alteori mai puțin. Aici nimeni nu părea interesat să impresioneze pe nimeni. Oamenii pur și simplu stăteau la plajă, făceau o baie în ocean sau se jucau padel, un fel de tenis cu rachete de lemn pline. Și totuși, încă nu era plaja noastră preferată.
Mariola. Mariola. ¿Qué tal, chiquita? Muy bien. Pantera. Papaya feliat, 78 de cenți și cirimoia, că primul mi s-a stricat. L-am pus lângă mere, cred că am greșit, că am scos ambalajul. Hai să mai facem o încercare. Zi, ce gust are? Dulce. Seamănă? Sâmburis așa ca niște pietricele, nu se mănâncă. Intră în sensul giratoriu și părăsește-l la a doua ieșire. Și apoi intră în sensul giratoriu și mergi tot înainte. Paza de coastă. Azi descoperim încă o plajă sălbatică. Să vedem dacă le-am nimerit. Peisaj arid, piatră, un pic de sol și nimic altceva. Se cheamă Playa de la Montaña Arena, muntele nisip. Plaja Montania Arena nu e genul de plajă la care ajungi din greșeală. Trebuie să faci o drumeție până acolo, să cobori, să urci, să ai chef să ajungi până aici. Și poate, tocmai asta o face specială. Ce zici? Am uitat să precizez la Laura că ne trebuiau încălțări mai sănătoase. Coborârea e un pic mai abruptă, dar e ok. Foarte frumoasă și liniștită plaja.
Hai, colega. N-are vânt. Șoc termic? Baie în Ocean Atlantic la final de noiembrie. Deșteaptă-te, română, din somnul cel de moarte, în care ne adânciră barbarii de tiran, barbarii de tiran. La mulți ani, românilor! La mulți ani, România! Fucking no. La brălat. Tineri spanioli, fiesta pe plajă. Încheiem o zi de sâmbătă relaxantă la plaja Montania Arena, Muntele Nisip. Foarte bine am găsit plaja. Lumea e foarte relaxată. Cine vrea să stea cu costum de baie, cine nu fără. Tinerii merg acum. Tinerii, asta dacă ați văzut, o să mai inserez în vlog. Tinerii fac fiesta, fiindcă e sâmbătă acolo. după masa, dorm pe plajă, chefuiesc, un pic de băutură, un pic de distracție și am citit și pe Google pe recenzii că tinerii rămân peste noapte aici. Na, fiesta plăcută, ce să le dorim altceva. Ne vedem și noi mai încolo. Poate mergem și noi la o fiesta în seara asta. Am fost invitați festival de jazz, muzică live, concert. Să vedem dacă reușim. Local. Gracias. El próximo tema es un medley de Rosana. Es un medley muy divertido. Y es una gran artista que siempre me ha gustado cantar sus canciones y hemos hecho un medley.
Sunt un loro, soy mujer y no prescribe. Siento pena de tu euforia, no acepto ni concedo más historias. Son ficticias tus victorias y a mí me huele a miedo. En mi sangre fluye roca y fuego, llegan vientos de muy lejos. Soy de mar y soy de sierra, y el sol acaricia mi sendero. En mi sangre ruge el fuego, a mi rostro llegan vientos. Soy de sal y vivo en cielo. En el mar acaba mi sendero. Ne petrece. 11 seara, sâmbătă seara, evident. A fost foarte fain concertul și da, ne minunăm cât de spiritul latin, la spaniol, nu? Se petrece. Arancia Navarro. Aranța Navarro, da. Arancia Navarro, soprano. În față mai mergem. Uite aici viață de noapte. Palmierul ăsta din față. Așa-i? Gran Canaria ne-a surprins mult mai mult decât ne așteptam. Nu doar cu plaje și vreme bună, ci cu contraste, cu oameni, cu locuri ciudate, cu liniște, cu libertate. Și probabil exact de asta experiențele astea o să ne rămână mult timp în minte de acum încolo.